oprit-o. Vai! Sorine, nu m-am mângălit nici la extrem ca cu tine aici. Vardă-i face. Vardă. Te ridica la o parte.
Hai Mariane, hai Mariane, hai. Te aștept cu pozele Poze? de la Selfie Point. Ce selfie point? Nu v-au anunțat la briefing de Selfie Point? Nu. Ok, atunci nu. Dacă v-au anunțat la briefing, era unul. Bună dimineața. Dacă nu v-au anunțat, Nu mi-a zis nimic. Bun, bye. Vezi că-ți dau drumul. Dar nu l-am schimbat. Bună dimineața cu ziua 2 de concurs de aici, de la Sărata Monteoru. Ieri am evitat, ezitat, uitat sau am fost reținuți să facem un outro pentru ziua de ieri sau o concluzie pentru ziua de ieri, pentru că a fost o situație un pic mai dubioasă. Povestea de la început ar fi: ieri dimineață s-a ținut briefingul de extrem. Ni s-au dat indicațiile pentru extrem, după care am întrebat: mai avem ceva de făcut sau mai aveți ceva de zis? Nu, toată lumea s-a dus la mașini și a pornit mașinile. După aceasta s-a mai ținut un briefing general pentru toate clasele, unde noi n-am fost, unde s-ar fi anunțat faptul că pe traseu există selfie point-uri. Aceste selfie point-uri au fost introduse în regulament de anumite persoane care au încercat să îmbunătățească off-road-ul, doar că părerea mea personală este că mai mult încurcă. Ce înseamnă aceste selfie point-uri? Sunt copaci marcați, copaci desenați pe traseu, lângă care tu trebuie să oprești și să-ți faci poză. Pentru că exact asta îți dorești ca și pilot sau ca și copilot, să te oprești în timpul unui traseu, unde tu ai toată aparatura pusă să nu se murdărească, să nu ajungă noroi pe ea, prinsă cu șoricei, încercat să faci cât mai stabilă. Tu ar trebui să te dai jos, să-ți faci poză lângă mașină, să-ți scoți telefonul din suport. Noi n-am auzit de acest aspect, nu am făcut pozele, iar din toate cele 6 echipaje participante au fost doar 2 echipaje care au făcut, am fost 4 care nu am făcut. Eu, în schimb, filmându-mi aproape tot traseul, am avut noroc să am acele poze pe camera, pe GoPro-ul de pe cască, doar că mi-a luat puțin mai mult timp să le găsesc pozițiile respective, pentru că eu nu știam că există așa ceva sau că am trecut pe lângă așa ceva. Primul rând nu știam dacă le-am filmat, dar am avut noroc să le fi filmat, doar că mi-a luat un pic mai mult timp. Regulamentul scrie că ar fi trebuit să le predăm în 30 de minute, iar noi le-am predat după aproximativ 2 ore. Așa că în urma zilei de ieri, teoretic am fi fost pe locul 1, conform timpului, doar că avem penalizare 3 ore 20. Noi am făcut traseul în 3 ore, unde ni s-a mai adăugat încă 3 ore 20, atât nouă cât și încă la 3 echipaje. Așa că în urma penalizării primite de noi și de restul, noi ne clasăm astăzi pe locul 3, pornim a 3-a mașină. Teoretic sunt șanse foarte mici spre 0 să recuperăm cele 3 ore, având în vedere că ne batem la câteva minute. Dar ne dăm for fun, chiar dacă pentru majoritatea acest regulament pare aberant și inutil, ne parcă am jucat Pokémon Go. Trebuie să ne asumăm faptul că nu am fost atenți, dar este foarte frustrant, mai ales că noi suntem singurii care avem pozele, doar că nu ne-a fost validate. Da, să bagă frunze aici.
am ajuns la locul în care eu voi face poze. Este exact locul în care am fost și ieri și am făcut poze celor de la standard A, B, C. Și acum traseul este pentru cei de la extrem. Or să coboare de sus de pe deal și au aici mlaștina asta minunată de la ochiul boului și va trebui să treacă prin poarta respectivă și apoi pe Ravenna în continuare. Nu știu unde e. Am găsit-o. Ai dat drumul? Dă-mi. Atât. Gata. Dă-mi. No. Trage. Atât. Dacă mai și știu unde e aici, ai? Dă-l. Atât. Știu că e lângă mine. Dă-i drumul. Dă-i drumul. Dă-i la roată. Așa. Vezi că ești legat. Mai dai un pic drumul la cablu. Câte un pic. Întinde.